datorii. Nu știu dacă am să reușesc să mă încadrez. O să încerc să citesc mai repede. De înghețit repede. La naiba n-a fost decât vin și lumea s-a dat peste cap. Păsările, schiaurile, câinii, croncăle, taxiurile zboară din pom în pom. Fata din blocul de vis-a-vis se agață de gâtul primului nor și nu mai rămâne decât o mână de ploaie însângerată. Aprind o candelă de Valentine's Day și incendiul e gata. Țin cu dinții de viața ca o bagnotă arzând la ambele capete. Azi timpul și-a pierdut slujba. La naiba cu explicațiile bătrânii ceasornicar, scăpăm neglijent, în neant, cea mai prețioasă rotiță din noi, moștenită de la primul Big Bang. Inima urcă pieptiș spre creier, cu prostul ei obicei, de a se mai opri din când în când să tragă o dușcă. Părinții, ei se uită cu drag la cer, ca la propriul copil care a crescut și i-au rămas mici stelele, soarele, norii. Ei se uită cu drag la aer, ca la propriul copil, care învăța să citească și să scrie cu nevăzutul. Ei se uită la pământ, ca la propriul copil, care s-a făcut mare, a plecat în lume să-și facă un rost și, din când în când, le mai trimite câte un taifun, semn că toate merg bine. Anonimul, fiind mică, mă îmbrac de la copii, port rochițe cu funițe și cățeluși, lătrând după cei ce intră și ies prin inima glorioasă a orașului. Port pantofi cu clopoței și doar câțiva lei. Lumea e drăguță cu mine. Când plâng, întotdeauna se oferă cineva să mă împace, să mă ridice în brațe până la cer, să-mi arate îngerașii dansând și alte asemenea minuni. Până când îmi trece supărarea, până când se usucă lacrima, viața, uneori se recomandă Dumnezeu. Jocul de viață. M-am jucat de pasărea vestitoare, m-am jucat de peștere în mare, de șarpele în iarbă, în patria mea, cu anotimpuri, în patria mea seismică, unde totul mereu se grăbește să ardă, aruncând pietre magice în măruntaiele munților. M-am jucat de munții cu râuri de aur, m-am jucat de câmpia în zori, rostogolindu-se printre boabele coapte și salve de maci. În patria mea, sub albastrul suprem al cerului, în care mi-am înmuiat buzele și am sărutat zidurile bisericii. În patria mea, crucificată, prea frumoasă. M-am jucat de-a troienele de zăpadă, topindu-se în lacrimile rășinii de prat. M-am jucat de-a singurătatea, într-o țară singură, împotriva tuturor. M-am jucat de-a iubirea și ura. M-am jucat de-a zborul și căderea, de-a măreția și îngenunchierea, răsplătită și pedepsită de o țară fără de care nu poți trăi. Îți mulțumesc, Doamne, că m-ai lăsat să mă joc cu viața aici, unde a fost cel mai greu și cel mai frumos. Mulțumesc!